Cam uite, ne-am la un nou live pe canal. Salut Fluffy Cat, salut cum ai și mai noroc, ce mă rog. Salut Luizi, ce mai faci? Eu cred că. Salut, hai să vedem. Hei. O să joc salut side-ul, să-mi pare rău, dar gen vreau să fac foarte multe puncte, știi? Și s-au plătit. M-auziți, bă? Da, uite, unde? Bun. Reus? Încă pe unde? La magazin. Ai început live-ul? Cum? Dacă ai început live-ul? De acum. Hai, că mă aude pe asta. De acum. Dacă ai început live-ul. Rebelion, uite, căutăm aici. Bine. Păi scrie așa, nu te fie plus să dați un like. Și scriem în chat așa. Avem 10.000 points. Ok. Bă. Nu știu, nu e greu. Că jucai la solo și făcui 400 de puncte dintr-un meci. Mai jucai următorul meci 400 de și. Aici. Nu știu ceva, scuze voi zi, dar încerc să joc aici cu echipa, fac multe puncte. Și cam dacă e mai pe seara, până la 90. Dacă vrei tu. Bă, spam mult pic de Alt om, nu? Nu e nicio problemă, mă uiți. A mie nu-mi citește comentariul, nu le are cu mine. Auzi, pe Reus. Te joci cu slabi. Hai că... Ai zis. Se bine slab. Hai că ai zis-o și pe asta mai tare. Aoleu, ce dans am băgat. Bă, mi-a dat acum ceva, e 2 minute la rând jucai cu ei, easy. Îmi spune și mie cineva. Bă, scorăm doar 2 meciuri și 2 win-uri, ei. Ia bă, am găsit. Asta e debu. Ai debu cu picioarele. Mai fel o dată. Ia-te. Ați. Mie nu mi-a citit, mă, comentariu. Nu. Nu mi-a citit, mai scrie o dată. Nu mergi să copiez. Oh. Bă, Reus mai e? Bă, și Reus s-a dat ready, sau ne băgat? Tare de du. M-am speriat. Salut, Logica. Ai dat drumul la live? Mi-am făcut numele albastru, bă. 4.000. Puțin, brother. Alții au 10.000. Cum te cheamă, mă, pe YouTube? Pe mine? E rebelion. Ăsta. Pe Rebelion. Dacă găsiți bărți SMG din asta să mi-l livrați. Îmi place, dar din ăla albastru numai. Uite, bă, pe Mitro. Pe Mitro, da. Ce-mi plac Opa, live, oricum. 4.000 de puncte plus. Haide. Sorry. Fum albastru. Tu ești nou pe canal, nu ești abonat și vrei albastru? Când dat, m-am abonat, ești terminat. Unde mergem? Da, știi pot! Și asta ai nebunit. Băi, Rebelion, brrr. Hai mă, unde... Hai, Reus, călcărăm noi pe vărul, că el nu le are cu Hai, noi. trebuie să a blocat. Vezi că mai Bă, avem. voi unde vă duceți, mă, băi! Unde am zis că mergem meci de meci. Tu E te-ai clar. trezit. Da, așa, lasă-mă să joc cum joc eu mereu.
Să te pușează unul. Da, pe doamne s-a blocat joc. Bun, acum că singur. Nu pot să fac nimic, bă. Omul îi dă tactical. Ai, mai pierd, mai nu câștigi. Am câștigat 2 meciuri la rând. Hai că 3 proști pe Eu-mi bagă construcția în pământ, mâncai și Poate pământ. modul ăla nu-ți mai merge, bă. Da, ce să le fac la ăștia, mă? Da, mă, câștigarea meci de meci și acum când începe live-ul zi să Sebi. Dacă ești prost. Ce-am zis? Tu mereu ai spus că mergem în... la talibani. Deci mergem în Daci, nu știu. Nu, nici nu vă zic că voi sărireți. Nu uităm, ne-o strică pe rebelion stricu. Dacă mi-a făcut garda, ce faci? Să mort că nu-ți pasă de mod. Bine. Fă-mă albastru. Fă-mă albastru. Și pe logică la fel. Logica chiar merită să faci albastru. Dacă mai scriu o literă și nu-s albastru, am ieșit din trio. Bravo, poți ieși. Că nu cred că ești tu. Ce? Nu cred că ești. Adică. Sunt cam singurul care ți-am donat. Bă, nu. Au, păi dacă te zonat, trebuie să te pui în genunchi. Da. Cât ți-a Ia zonat? 3 euro. Decenți? 3 euro, să 1 fac. euro. M-au dat mai mult, stai că... Atât la... Bă, eu m-am dus la magazin acum. Dacă aș intra pe Type-C, ar fi vreo 10-20 de persoane care mi-au donat. Că am primit 50 de euro în total. E rebelion. Mergem de fiecare dată aici, jos. Unde? Ah. Vezi, nu uitați și eu acolo de un like. Dacă place ce fac. Ari. Bă. Am pus autoranul și nu merge. Make me blue. Face Garzan. Ei, să morțan. Ai dat pică să face. Mamă. Asta vreau să fac și eu. Mama, iau uite. Atâta, eu atâta vreau să scot în jocul ăsta roboții, după gata. Bă, Pot bă, să de mă- care? Ah, Ia uite ce spune Petrus. Că ești vai de plata. cine a zis? Petrus, moderatorul ăsta. Ah, hai că ai zis-o. Nu mai continui, zic așa. Pam, cum s-a zis? Du-te naiba de aici. Scuză-mă pe mine. Uite-l pe ăsta. Dar voi uitați aceeași casă, bă? Hai dau mine. Oh, dă, bă. Dau, să dau, să dau. Bă, dar dă-mi ăla înapoi, că l-mi place. Nu, că și mie îmi place. Hai, doamne. Îi dau numai la cap cu el, pe bune. Hai să dai tu cu osul. Pe bune că joc pe fiecare zi osul. Am mai jucat 20 ani. Da, e ok. Hai, bine găsit și mai shotgun că... Nu prea. Nici nu așa vreau. Stai, nu te-ai găsit? Oh, gata, am găsit. Ce-ai să aștept? La mine.
Alte check splash-uri la mine plus Alte slurp. te-a spus la mine. Ma. Pe să nu-l pe asta Hai că țin eu 4 și dăm 2. Bro, dar ce ai? Eu cum vreau pe Cu de cine asta vorbești, mă, frate, Rebelion? mă. Cu trut. Cu cine? Petrus. Cu trut. Ah. Bă, ține ceasurile, dă-mi niște fani tale, bă. Muzicali. Miniul de are careva? Am Minion. două eu. Mai Da, am nu și e unul. el. Hai mă, să-i arătăm un gameplay adevărat. Da. Hai că trut. Că Cum bă, dau mă, ăsta are ceva. Vrea să se certe neapărat. Nu am încă alb. ce? Nimic. Că m-am gheuat, am înțeles, dar n-am zis primul cuvânt. Ce terminat. Dacă vorbește tasul. Vezi că te-ai scos după mut, mă. Bunica mea? Bunica mea. Bunica ta, mă, sau bunica tu? Bunica suma. Nu, am zis bunica sa, așa avea voce de bărbat. Ok. Și nu înțelegeam de ce. A, Dumnezeu să ierte. Mersi. Am venit să-ți dau dislike. Mulțumesc. Măcar Cine să-l a dai. zis? La Unul, Petruț. Zachem. RPG, auzi-mi RPG. E din alea cu Sam, cu de-alea cu șmecherii. Nu știi tu, bă? Da. Nu. Oricum nu prea mă Oamenii interesează plec. pe mine de dislike-uri. Păi am să pun aici pe mine. Hai, bă, Pleasant. Sau Paradisul ăsta. Dar reboot. Vin un pic mai greu, eu da vin. Da, uite-i de două. Îți dai la but. Minus 26 e albă. Cum vin? Să puneți check point, dacă vedeți ceva. Acolo pe casă. Vending legend epic aici. Oh, hai să ne jucăm cu ei. Acolo pe casă, bă. Îi dau Acolo? bine, bine, dați, Am m-a înțeles. spate capul. Hai pe Nu-i Bă. 30. Nice. Nu acolo. Uite. Îți dau și mine. player. Le iau eu. Ui. Eu am 75. lag, mă. Eu am lag. Vezi că eu nu pot juca prea Mort? bine azi. Ce ciocani, stai pe loc. Mereu primul meci sau al doilea pe la e plin de lag. Glanță să merge, aveți să-mi dați. Da, mie. A, eu am minigun, scuze. Și iară. Da. Câte Are ară? ea. Auzireți? Ce? Să iei player. Ce-ai zis, mă? Sănătate. Sănătate. Nu știu, auzi ca și cum ar cădea un player. Dar pe gen pământ, așa, s-ar da în jos. E, cred că e bug auditiv la creier. Da. Ăștia nu lutară bine, mă. Tu că nu știu să lutezi, mă. Ce Sunt cărați? pentru abonare. Reus mai adus dacă vrei. Ce, mă? Coconuturi. Ai Nu, 3. da. Și frate, nu te lăsa din morților de hater dacă pe ei caută moartea pe casă și au chef să facă hate. Mersi, bro, apreciez.
Hai la rifturi. E unul aici. Stai să vin. Te mutăm, hai facem metal. Am priat, am înțeles. Mie dar metal să spun cu toate. Ce 100? Ce radical? O să stricat. Din legendar mă o să iau eu. Eu am 15 bandaje, am decorat. Spate vine robot, mai bine plecăm de acum. Banu. Uite aici, mai bine să mergem să luăm. Hai Reus. Stai puțin mă, bro. Eu vreau pe jos, eu nu-mi trebuie din ala pe roboți, cu de-alea mele nu pasă. Am dat digălul și vin. 5 secunde Reus, 5 4 4, 3 3, 2 2. 1. Ala! Tu ești chiar retardat? Ce? Am crezut că nu te bagi tu în el. Nu l-am prins. Da. Hai, E robotul sau nu? Nu mă. luați-l. Uite aici, nu sunt player pe lângă el, e bun. Dacă vreți să luați, dar eu nu-mi place cu din astea. Eu Eu stau nu pe știu jos. să controlez. Reus, știi să conduci? Da. Dar de tras nu știu de tras. Îl trag eu. Băgați-vă voi în el, eu stau pe Hai jos. să conduc eu, hai. Și eu trag. Am mai așteptat și pe mine, merg așa ușor. Hai că ușor. Ușor. Am full lemn eu. Da, ce eu acum. O decolați de rebelion. Hai bă, viezi? Te miști? Ce faci, mă? Bine mă merg cu ăsta odată, stai să-l las pe el prima oară să meargă primul. Sebi, vezi player, retragi după ei. Ne zici și la. Bine. Bă, dar nu văd nimic, mă. Dar unde sunt toți ăștia 30, mă? Uite, e un robot. Mamă cum. Dă-le. Dă-i spray. De fapt, fugi. Mamă. Nu vă bate stare că n-am cum, gen, să vă ajut. Că n-am cum să urc. Vă da jos pe lui, cred. Hai, o sparg pe pași. Ești ca în Star Wars. Ara. Se sparsă robotul, hai pe ei. Dă-i pe ei. Eu cu mânuța mea. Dă-i. Unul jos acolo. Spate, uite aici. Vin și acum. Nu acolo? Iar pe ăsta, dă-i. Uite-l jos. Uite, bate. Doamne. Au! Uite. Și mai încă unul sus pe munte. Hai după el. Urcă. E acolo, fix acolo. No, oi. Nu. Care nu, că i-am dat sniper. Mamă, 150 în cap. Hai repede, hai repede să luăm robotul. Că nu e în zonă. Zona. Bine, mă, lasă-mi voie să conduc. Eu să conduc. Ieși din el. Bă, ieși din el. Hai mă, urcă-te. Lasă-mi pe mine să intru. Așa, bravo, hai. Cine vrea bol legendar? Du-te repede sus. Dar mai era unul loc, bă. Nu știu, Unde, lasă-mă. mă? De la Rebelion. Care? Ăsta de aici? Ia, lasă și mie să-mi iau loot de aici. Eu am bătut aici unul sus, dar nu știu. Uite, player. Dă-mi coa, vină în coa. Hai. Se bat acolo. Altă aici. Acolo mergem. Bată ea.
Te așa să dau unul ăsta. Te poți distruge? Da. Hai, dă-i. Gata, e destul. Hai, mergem. Lasă-l în 100. Haideți acolo pe aia, că se bat. Acum, mă. Dați jos. Hai, dă, sari. Că faceți la kill-uri acolo. Minus 60 aici. În față mea. Sar din el. Pleacă. Deci knock mulți. Cum avem? Nu mă, omul are pump mai bun, brother. Ajută-mă repede să nu dea finish. Mi-a dat finish. Omul are pump bun, are un kill și eu am îl mai mare lag. Fortnite. What the fuck, bro, dar am shotgun the best. Sau tactică legendar. Dă-i, e low. Uzdăcane. 1 HP. Vezi mă, Minion. Dă-i finish de a lui, Rapid. Unde s-a lui? În dreapta ta. În jos pe acolo trebuie să fie. Knock. 2. Cred că l-a dat finish, mă. Ba nu le-am dat. Auzi, du-te pe el, mă. Doamne, bă, de prost. Uite, să duce spre a lui. Îi dă revive. Uite. Ia-l. Bravo. No! Măcar eu mi-am luat kill-ul, ce trebuie? Am vrut să-i pun con, să-i morți. Măcar ne-am luat kill-ul înapoi, bă. Am luat kill-ul. Să-ne Bă, bătu da, botul. mult mai mare lag. Bă, dacă n-aș avea și eu lag, v-aș ajuta, îmi face multe kill-uri, mă, dar... Morți de lag, mă, nu mai suport lag-ul ăsta, brother. Că mereu când fac live trebuie să dau de lag, bă, dar nu mai suport. De parcă cine știe ce ar fi live-ul, pe toate stările pe Epic. Când fac live. Fix așa e. Hai că am făcut, mă, puncte, meciul ăsta. De 200 Multe. de bucks. Cosma are 2000 de puncte, Cosma. Cine? Cosma. Nu, mă. Încă 662 și fac și eu 3000. După, cred că mai târziu mă bag la solo, că acolo o făcui să moară Jana. Au zis-o și băiatul ăla de pe chat. Toți din râs sunt boți, în afară de tine? Au Cum să zis-o, fie, au mă, zis-o. din râs boți? Nu sunt boți. Ce echipă de invitară atunci nu? Pe Destroyer, ce echipă de invitară? Atunci de le-am până de râs. Eu știu sau cu cine vorbești acum? Cu amândoi. Nu Păi știu, nu să știu. Atunci la antrenamente. nu știu, n-am fost. Nu știu, nu-s de pe aici. Hai. Zi, în ce echipă l-au invitat? Nu mai știu, mă l-au intrat în ceva echipă din asta cu ceva nume ciudat. Nu știu, Terminatorii sau ceva de Hai să mergem toți în unde? În ce echipă mergem toți? În... ziceți. Care e definiția lui Băzdicel? Nu știu. Mi-am schimbat numele ca să mă joc la un turneu boți. Păi de ce, cu Sebin în nouă nu merge sau? Bă, mi-am fost luat gen cum ar veni timeout la ălea din cauza că am făcut ceva și trebuia să mi-am schimbat numele ca să nu mai știe că dă ziua, știi? Să știe că zi e răsă, dar să nu știe că ziua. Ok, mă. Eram prea bun și nu mă acceptau pe acolo, știi? Mai Bă, avem băgam aici pula. Ușor, bă, nu vorbește urât, că suntem echipă peaceful. Suntem pe peaceful la echipa asta. Bă, ce face fraxul ăsta mai sus? Avem playeri. Da, mă, Cred că nu poate să intre aici. Bravo. Acum frachilor erai nesimțit rău.
Treceți un pic. N-am. Ableri? Vine acum. Mamă! Finish-ul. Imediat. Mă bate. Bravo. Nu-l auzi, bă, pe ăsta. Hai mă că mănânc. Edit, please. Dați-mi din asta, că am 16. Uite, vine un glider. Vine unul. Ține pereții, ține pereții. Vine unul, vine unul. Acum puteți sări. Hai pe Da, să-ți dau 16. Hai, Zon. Ia mini, ia mini, ia mini, ia mini. Mort. Bravo. Nu l-am auzit, pe ăsta nu știu de unde se teleporta la mine. Big la mine. Bine, că am revenit. Încă un pic. Reus. Să nu se ia. Unde e Tibigu? Am pus să check pe el. Ah, ok. Avem zona, bă. Minun. Le-am eu să video ăla să zic, sau dragă ce e. Îți de can bot. Are să zic ceva? Te auzi eu pe dat boy. Băiatul ăla are win rate 100%. Nu mori niciodată de când se joacă jocul ăsta. Cine? Păi da, nu s-a jucat. Se joacă Mario în fiecare zi, băiatul meu, și joacă Barbie dress-up, de o îmbracă pe Barbie. Veniți în coabă, vino ca, veniți toți la mine, veniți toți la mine. Acum. Hai de acum. Hai, mergem și noi la benzinărie. Câte materiale ai, bă, Revelion? Multe. Că să Deci știi mie. să-mi făcut. Vreți să vă dați buși? Bă, eu stau să fac și tu. Păi am 200, ești terminat. Ia mă, ia. Am 300 și. Are, aici. Ia, cum mă dă eu cu impulsurile, vină. Bă! E nelutat, nu lutat aici. Hai că pică mine din chestul ăla, știu eu. Dar deci trebuie... Stai că văd că e o mem aici. Deci trebuie să plec. Salut, Rebelion. Ia că pică mine ori. Medkit în spatele tău, Reus. Așa se scrie acum pe chatul lui Rebelion. Cum? Nu-i nimic amuzant, dar trebuie să pui 30 din alea de râs. Cum să ziua ta? M-am uitat la emote-ul ăla după shop. Ah, Care la 200? ăla, nu, ăla la 500. Nu, un dram majorul. Ăla, drum major. Major. Care vrea storm de ăsta bave pe mob? Eu. Eu am legendar. Unde e zona? Unde se pune? Partea asta aici. Acolo. Hai. Stai să fac și eu ăla, storm carbasan. Zic o mem aici la asta, că eu aici ateriz la nasul ăla. Reus, uite, sparge ăștia. Păi asta e sparg. Iar ea cred
Cred că dau metal. Nu, ăla dă cărămidă. Știu. De că l-am să heavy aveți. Heavy sniper? Salut, Claudiu. Player, în spatele meu. Îi văd. Vine acum? Eu am crezut că tragi la vrăjeală. Dar mă atingeau ăia. 371. Bravo. Unul aici. Știu? Uite așa, un power kill. Mamă! Lasă să dea cu minigun, eu sunt în partea altă. Hai că... O, 81 la knock-ups. Hai, reuși să dau în job. Doar să-l văd atât am trebuie. A, nici nu știe să facă înainte, mă, dă-i după el. Bă, da, am pierdut din toate părțile! Unui palbă, stai, pui una și pe ăsta. Una și pe ăsta, bă, timp de la pe Brother, e unul knock aici, unul knock. Dă-i sub mine! Hai, bă, reuse să moară Jana dacă... Cu lagul meu nu pot să joc, brother, nici mă mișc. Ajută-l, mă, pe Preus. Băzdăcane, să sus jos. E începător ăla, bravo. Knock 1. Bravo. Te ajut. E palbă, una și pe, dai. Să nu dea finish. Una și pe, bă, ce faci? Am tras. Ma. Ia repede cardurile. Ia, Ai, da. fugi. Ia cardurile și fugi. Ești ciocan, bă, Unde să e moară. card? Cardul meu în partea dreaptă. Aoleu, păi murim acum. Dar taci bine de timp, bă. A, păi... M-am bătut jumătate de oră cu ăla sus, bro, și tot a jos. Băi, tu n-ai batut, spărgeai zidul și ăla era pe Bă, jos. ăla pe care l-am bătut rebelioni, l-am secat eu. Pe ăla pe care m-a bătut pe mine l-am secat eu. Aveai un fucking geam ăla, trăgeam mai mine și nu-l băteai. Deci nu ești cu Rudy că Nu ne am facem putut să puncte înțeleg adevărate. nimic ce s-a întâmplat acolo. Bă, scuze, joc cu Efa. De la skin, mă. Mă, cum am tras. Mai bine nu mai trăgeam. Dam pickaxe. De ce nu mi s-o dat ready? Reușe? Pe puncte ai. Ia că zic imediat. $2400. Tu ai 2300, nu? 2340. E rebelion tu? 4293. Hai că acum avem player aici. Nu mai mergem tot acolo. Hai bine. Nu vreau să mergem. Nu știu, vreau naiba să fac puncte multe. După cred că mă bag la solă că fac și 20 de puncte și dacă fac 10.000 de puncte până mâine e blană. Da, uite-l pe ăsta. Că
Și eu dacă fac 200.000 până mâine, mamă, ce fericită sunt. Unde mă că zi? Că Boruto a făcut 10.000 de puncte. Când naiba le-a făcut? Le-a făcut numai la Intra sună. vere, dar ăla se juca ca obsedat de ieri încoace. Ei, Și ăla făcea win peste win, nu ești om de pe win peste win. Așa de calificat. Bine, și tu ești calificat în final, în pui mei, da. Ăla a câștigat ceva. aceea a luat bani din joc, a intrat în finale? Da, intră în final, o la bani. E bun Boruto, el e pe ei. Dar ce-mi place că Boruto nu joacă chiar așa după cum spune el. Bine, joacă bine, dar nu joacă după cum spune, gen că e Pepsi John. Deci John e părți John, Cum? e părți John, nu e hâț. Pepsi John. E mărț, mai avem player. Nu. Ce e cu locația asta, mă, hai filter. Hai că direct. Uite, Mamă, minigun, hai să vedem ce le fac. Ce mi-a făcut și ei meciul trecut. Da, ce le faci? Că aveai geam, trăgeam mine și nu. Păi da, eu nu știam. Eu nu zi știam. să băiatul ăla de la mine de pe chat, băzdecan bot. A, așa după cap că... Băzdecan său bot. Păi dacă mă bătui jumătate de oră cu ăla și nu mai știu unde-i. Dacă, băi, ai avut geam la ăla, taci. Bă, dar rău este ca să spun, tu te băteai cu băiatul ăla coborâse și tu te băteai cu băiatul ăla și ăla voia să vină după tine să te bată și el, știi? Așa. Și se bine că spărgea la construcțiile alea de acolo, chiar dacă nu era în ele. Se mi spărgea și punea când ăla sări jos. Păi dar nu-l văzut că sări jos. Că n-am 0 pe sunet. Ca toate alea ai țipat și ai urlat. N-am țipat. Ba da, te-am auzit din cameră de la mine că era și... Bine. Ai luat Din nou, ruletă ca o acasă în tehnică, îi dă. bucătărie? De ce îmi trebuie ruletă? Te întreb. N-am la ruletă. Vezi tu tot acolo ai. Fii ant aici, Rebelion. Stai acolo, stai pe loc, stai pe loc. Stau. Până acolo. Stai. Stai să spun dacă vezi glonțul ăsta care vine în fața ta, da? Uite-l pe terminal. Stai acolo, mă. Hai, stau. Era pe linia asta? Și care e chestia? Că nu înțeleg. Deci spun că ăsta e acurat 100%. Aproape. Dar nu scopuri, zici? Da. Ce știu, că n-aveți? Hai și Gagri. N-am. Am bună locația asta, nu mai venim. Eu zic să-i. Bă, da, Steady Pot e cel mai bun, mă. Na bine, mă, acolo mergem. Îmi pleca cu comba legendar. Mă, da, Dusty e cel mai bun, bro. Prinzi armă și omor pe toți, faci kill-uri. Prinzi armă, materiale, carasul meu. Prinzi, nu prinzi. Ba da, ai flankuri și după pleci spre ăsta de aici, locația asta unde e cometa. Flash Ia Factory. zi, cum se numește locația? Cum se numește locația? Flash Factory. Nice. Ce se numește? Bă, da, așa zic eu ce aveți, mă, cu numele ăsta. Flash Factory? Și unde sunt factorii? Unde sunt factorii? Ia zi. Cum? Aici. Acolo e discoteca, omule. Discoteca unde e? Discoteca? E aici, în pământ. Aici, da. Ție tata acasă. Unde sunteți, mă? Lasă un combo al meu. Mamă, miniuri. Eu am 6. Am dos Am 4. de la ceaguri. Și nu mi-ai dat, da. Dacă îmi dați și spune hai în Flash Factory și vezi pe lui pe la pe hamle și le aici lângă la foc. Hai spre zonă. Ce? Hai spre zonă. Scuză-mă, te rog frumos. Salut, nu te joci. Mă joc solo. Solo? Câte puncte ai? Rost? Mamă, Mamă, rusule, mai Mamă, ce laser să moară familia mea în dalul 1. Mi-ai dat mie laser la urechi. Dă-te pula mea, spec, eram în lobby.
Eu am zis gata, a murit, că Și l-am eu, tras pe ăsta. așa m-au zis că tot faci shield-ul. Că l-am tras pe ăsta și am zis gata, a murit. Dă-te în pula mea și am n-am dat în viața mea, ești nebun? Cred că a făcut. Am zis gata, mie mi-a trebuit de grupul ăla, că a murit. Coaie cu ară griji, tâmpit. Miniuri la mine aici, miniuri. Câte puncte ai, mă, rusule? Câte puncte ai? 20. Tașman, câte puncte ai? 2999. Mamă, Ha, mă, că să Dar mi-a știi. scăzut acum, mă, m-am jucat cu voi și m-a... Cer, nu sunt tenizate pe acolo. Reboot. Vreți Minus să- 84, minus cap. 1 e cap. minus cap. 1 e cap. Și rebelion minus cap. 1 e cap. Îmi iau combatul și vin și papă Unul tot. alb. 1 e cap. Pentru atâta m-ați chemat. Minus cap. Unde e minus cap. Minus cap pe cap. Ce mă? Din pădure, cred. A, uite. Uite-l. Am dat 60 pe alb. Uite-l mie în scap. M-am mutat aici că am... Na, Minus vă cap jucați cu acolo, voi minus și cap mi dau de acolo. joc. Vezi că i-am dat minus cap acolo. Minus cap. Îmi dai deagle de la... Dar la crema. Spamați. Ca să nu poată Lasă-mi kill-ul, lasă-mi kill-ul, că slow, lasă-mi kill-ul, că slow, băi, Faci puțin, bă, tăceți puțin. Mai zic pe. Mai oameni la mine. Acum. 3 minus cap. 3 minus cap. Hai, Vreți să nu zic hit. E minus cap. am dat rog. Mai vin. Din spate. Mamă, minus cap. Îmi dai mie boltul. Băi, spate, Iolan. Mă duc să-l ajut pe Reus. Unde ești Reus? O să ducă să-și ia reboot-ul acolo, Iolan. Unde ești Reus? Ah, e unul lan. Să dau noastră, 2. 60 la 1, 60 la fotbalistul din fața. Minus 78, 75 la 1. Minus cap. 700 de bini de 500. Unul spate. Minus cap, hai că îl cheamă să ieși. Bă, aveți miniuri. Spate. Nu mai mă, că am lag. Care are miniuri? Eu, Dă și mie. mă vezi unde-s? Da, păi vino și la mine. Hai repede la Reus să-l ajutăm. Mă! Mă bată la aia. Minus 80 la 1, minus 80 la ala din aer. Unde sunteți? Ah, ok. Acum vin. Reus, ai ceva de shield. Da, vreo două. Vin acum eu cu miniurile. Sunt oameni acolo sau nu? Da. Ia rebelion. Rebelion, hai să-ți dau. Îmi dă, îmi dă. Vezi că dau Era aia. omul în față, Palu. Aveți un secundar, că am 36. Am 400. Da, îți dau eu, am 200. Ai cumpărat de pe sau? Da. Nu am auzit. Vino la mine că am 200. Hai, trecem. Ăla e palb, ăla e palb. Vine acum. Băi, e Îi dă 12 minus cap? palb ăla din aer, e palb ăla din aer. Am 15 glanțe, hai, În let's spate. go. n-am Aia venit. e bun. Ia, băzdăcane, ia! Bă, dar nu mai e palb, fugă ăștia, bă. În spate. Avem player? E pe alb. Da, lasă de paleți. Uite-l. La mine, bă, cu monstru avion de ăla. Monstru avian. Avion. Fugi de acolo, Reus, se fugi! Mamă, ce prost dracu ne vreau. Reus. Unul-i palb. Bă, omule, îi dau lui și el îmi dă mie să-mi tragă cucul. Reus. Trebuie să mă duc în zonă, bro. Na, mai Ce palmă aici? aoleo. Bă, lasă-mă, mă, trecerea noastră. Pac! Ultimul terminat, mă, Jojo îl cheamă pe el, are 2 kill-uri și nici să joace, nu știe. N-am luat snipe. Du-te, morții, mă, Coai, de-aia am stricat pe tot, de ce mă duceți cu ea să vă bateți cu ea?
Parcă am 300... 3 De ce mă milioane. bate cu ea din spate dacă eu am secat 4 milioane? Am secat 4 milioane! Nu m-am înjugat, bă, da, am dat lift. Nu știu, și Uite, eu mă. am pus rău. Haideți mă la solo, ne dăm... Hai băi, ne stai dăm, că- Rusule, hai noi doi, Din mă. sniper, haide. Hai, Rusule. Haide. Ești în lobby? Da, imediat intru. Stai că eu mi-am pus delay-ul pe 0, adică tu tot pe 0 l-ai, nu? Da. Zici când să dau reti. Hai, Câte 3, puncte ai? 4321. Hai. Câte ai Reus? Reus are 1000 și ceva. Mă, Reus a ieșit din ăsta. Hai, 3, 2, 1 și... Am apăsat. Finding match. Waiting Da. for server, intră. Gata. Și la mine. Îți Să-mi zic. zici cum e ruta. Mhm. Sau cine intră primul. Intrași? Hai să mă uit la băiatul ăsta pe live. Eu am intrat, da, stăm la discrim. Și eu la fel. La mine ruta pleacă din Frost și se termină în Lonely. Mm. La mine ruta pleacă din Happy și se termină în Watermelon. Dar mai bine vă ziceți cod din stânga sus. Dă-l pula mea că nu știu codul. K5. Bro, de unde e ruta ta, mă? Din- Happy, de bloc. Ok. Nu sunt Ah. mai Când am avut delay o secundă am intrat cu tine. Acum când aveam un 2-0 nu intrăm. Bă, trebuie să spui din nou delay 1. Da, Hai că mă dau pe telefon că le joc acum. ok. Hai, lasă. Bun. Mulți. De naiba să mă duc. Hai că o dai așa, pe glanțul.
Bă, dar tu ești... Să moră... Brother, am numai 2 FPS-uri, nu mai înțeleg jocul ăsta, să mă piși pe el joc. Morții lui de joc cu aia. Și la vine. Și de prost ăsta. Mamă, ce le fac la ăștia la solo? Adevărat, mă, că le faci ușor. Mamă, ce le fac, rusule. Bă, zic eu că... Gata, am revenit.
nașpa de tine ai 2 vizionuri la un canal foarte blană. Ai, bravo, stai comunitatea de România, n-am știți ce. Chiar îmi pare rău. Că am stat atâta să mă și încă asta să nu ce spune degeaba. Asta e, că la meciul se uită toți și meciul stă și joacă niște meciuri și primește 1 donații, face vizionări, like-uri, dislike-uri foarte puține. N-are treabă meciul. Bă, dar nu te-ai găsit tocmai acum, te rog eu. Du-te și joacă-te unde vrei, nu mai... Eu nu stau în zonă, stai tu. Stai tu în zonă, omule, stai în zonă. Lasă, stai alb acolo. Stai și joacă-te. Oricum te prinde în zonă, stai tu calm. Am nevoie de kill. Mai vine mă ăla. Bun. Uite la de ce nu trebuie, brother. Salut, Alexandru Ioniță. Hai, lasă, nu ne mai batem. 2 spre zonă tu. Trag eu 2 spre zonă, că dacă vrei ne batem. Bine. Hai să nu ne mai batem, pe bune. Bine. Hai că-ți vreau kill-ul. Hai mă, bine, hai ne batem. Hai să vedem care câștigă. Fug mai repede decât zona, nu? Dacă calculez, da, fug mai repede decât zona. E bun. Iar o să mai ia zona, mișto.
Mie în zonă nu trebuia să fac asta. Dacă sunt și eu.
foarte frumos, mersi mult. Revin. Cada ar venit bun. Dă-te de fan pe Discord. Ce? Ce, mă? Bă, eu am un ghinion incredibil. Zi. A făcut locul 2 cu 12 kg. Bravo. Îți dai seama? 400 de puncte parcă a făcut și cu 12 kg, parcă nu mai știu. 400 de puncte a făcut și cu 12 kg. Păi cam dacă aveam 200, 2300 ceva în gen și acum am 2648. Yes. Mă bătu ultimul paralizat. Tu ce ai făcut? Win cu nu știu câte healer. Hai. Eu nu pot să fac win, eu ți-am zis ce se întâmplă la mine la solo, e blestem. Win nu pot să fac, 12 kg, 20, 500 de kg, dar win nu. Mă bate ultimul. Și dacă Bravo. zic câte kg avea, nu mă cred. Stai că mă dau de pe defan că sunt în meci. Mă dau de pe defan că sunt în meci. Ok, ok. Mă pun pe defan de fapt, mai bine așa. Bun, mă, bine, mă, bravo, mă. Mă bate ultimul prost, că eu trag pe lângă. Ce divizie ești, mă, Sebi? Să vezi cum mă bat. Gata, bătăi. Nu știu. Am 2000. Nu știu, cred că s-a 3-a. A treia. Eu sunt la 7-a. Cred că 8 acum. Deja mi-a scăzut punctele pe... Ce mi-a scăzut? Easy. Un big. 4 în plus. Eu știu cum pot să mă joc solo, dacă povestesc cu cineva. Dacă stai de povesti cu mine tot meciul, e planul.
slur. Dau slur puțin bigă. Ce PC ai? Componentele le ai în descriere. La specificații PC, sub Twitter. Sub ducan. Și calculatorul se numește System Gaming Callisto V8. Mamă, și din astea. Chuck Pressure, țin două Chuck Pressure big. Numai atâția player la... Cum? Adică numai 2 player la fabrici, adică unul pe Meteorit și unul la fabrici. Nu știu. Slăbuz, nu? Salut, Gox Gamer. Hai că să mergi, te las. Ok. Ai făcut puține puncte că slab e ea mai ușor cu tastatura. Bine, frate, modul e scăzut în barra. Eu nu joc la puncte, dacă mă înțelegi. Eu joc la kill-uri, eu joc... cum s-a jucat într-un meci normal, nu joc la puncte ca să fac puncte în momentul ăsta, mă înțelegi? Acum, meciurile astea chiar n-am chef de puncte.
Dacă le fac, le fac, dacă nu, nu. Vreau să fac kill-uri cel mai mult. Asta mă interesează pe mine. Dacă ești cu hate-ul, poți să pierzi, frate. Că dacă începe așa, și n-ai chef de oameni de ăștia. Dacă n-ai tu ziua bună, nu înseamnă că trebuie să mai faci pe mea. Urât proastă.
Bă, frate, dar nu mai suport lag-ul, nu morți mătii de lag. Uite la ăla. Deja lutară tot. Unul lag, 2 prin cea mai proastă armă, care e de cum se mai se numește ăla? Deci mai suport lag-ul, mă.
Sau să aibă armă bună. Bine mă, că mi-au falling, mă. Băi, deci eu crezut că l-am omorât. Deci eu nu mai suport, brother. Nu mai suport lagul vieții. Ce faci, mă? Nu mai suport, bro, lagul. Eu am dat 3 meciuri, în fiecare am făcut câte 2 kill-uri și sunt la aceleași puncte. La fel și eu, sunt mai puțin chiar. Eu tot fac câte 2 kill-uri și după vine unul și mă bate. Cred că am un din ăla pentru logică, o fază să mi-o pună mie. Că zis că vreau să facă montaj. Ce-am făcut? Zi. I-am dat la unul cap cu deagle-ul, 100, de la 209 metri. Bravo. Eram pe asteroid și ăla era lângă Dusty. Băi, deci eu nu mai suport jocul ăsta, mă. Odată bag cam lag. Și o dată, știi momentul ăla când tragem până la un player și crezi că l omori și schimbi arma? Am 2708. Mai fac eu. Bă, poți să joci cu vă băieți? Dar nu ești consolo. Da. Nu jucați trio? Nu. Păi le faci super greu. Bă, Sebi, știi momentul ăla, mă, când tragi într-un player și crezi că l omori și după schimbi arma? Știi momentul? Aș și schimbi arma? Da, schimbi arma fix în ultima 100 de metri când să-l bați. Așa am fost eu, poți să te uiți pe live, dai mai în spate. Să mă așa, eu crezi că l-am omorât, deci 100.000 de hituri de 2. În cât timp se scoate robotul pisicilor? În 4 zile și 20 de ore. Use the brute in different matches. Uite ca nimeni fac asta. Ei, nu mai trage, mă, nici tu. Tu câte puncte ai? Tot atâtea, 4600. Nu știu. Eu am 2700, dar le fac și eu mai de seara astea. Mai îmi trebuie Am 290. 4590 și 4580 și 71, mă. Bă, dar am scăzut. Ia să intru un pic pe save de word și după mă duc la fotbal. Și eu cred că ies după meci și mă duc afară. Iar sări ca prostul, bă, de ce nu mai suport că sar? Dar tu unde sari? Tot astea? Nu, bro, sar în continuu din greșeală. Ah. Dar zic așa de obicei unde sari. În Dusty unde naiba să sar. Bă, și eu nu mai suport, mă, nu mai prind un meci, mă, în care să intru în endgame. Și am prins ăla primul și după acum nu mai prind niciun meci în care să fac multe.
Nu mai mă, că nu mai am chef de aia, nu mai prind nimic. Și tu la fel. Ai chef așa, zici că ai chef, dar nu mai e. Dacă cât mă enervai de doi în masa asta smoarja, nici eu n-aș mai vrea să mai dau, la cât de doi. 200, 250. 350, 350. A, pe da fac feedback seara asta? Oh, lo. Trebuie să mă gândesc să-i doar. 350 pot să fac. Și o să am 750, easy. Direct alte 4. Nu am baterie la telefon. Mă duc naiba să mă pun pe kill-uri, că nu mai pot. Ia câte puncte are Cosma? Ar mai mult, îți dai seama. 2700 are. Am aproape, are am aproape câte puncte are el. Mi se că se apucă de asta care are 2000. Păi Sau sigur. de ieri. Sau, nu, că sunt de ieri, trebuie să apucă ea să văd. Nu, se apucă de ieri, făcu 1700 ieri. Și astăzi au făcut de la 1700 la 2700. Dar cred că sunt mai mult solo. Solo normal, da. Mamă, e dat la ăla cu 2000 IQ. Eu mă, nu mai suportez să faci kill-uri, dacă nu faci kill-uri și puncte, te duci naiba de tot. Nu știu cum naiba a făcut Boruto atâtea puncte, mă. Playeri? Mention sau sală? Scuză-mă pe mine că eu nu sunt Petru să-l car pe el. Ai player în față. Da, mă știu. O să-mi dau campfire. Zic, mă prefac. Deci dacă pe ăsta nu-l omoram, eram chiar fraier. Mamă, 11 a rămas. Avar. Nu aproape, chiar 11 erai. Că te-a dat 50 de ăla. Eu nici nu știu că am player în față, eu stăteam să citesc chat-ul. Păi am văzut și peste pe autorat, așa mergea, da, și el mergea ca și tine.
e rebelion, te las. Bine. Direct ți-am dat. Mă duc la fotbal. Ne auzim mai târziu, poate să jucăm ceva. Pe la 90 încolo, pe no, care Nu 9? știu, păi Că e 9, deja. acum e 9. Nu știu. Stai așa că pe iar am pierd. pierd. Bă, deci în sare ținta în ultimul hal, că n-am chef de Fortnite. Bine, mă, hai te las, basta. Nu vine, ce așa. This is America. Slab rău ăia. Care i-am? Care Claudiu 21 tu se bea, că ai zis, hai că nici nu joint. Bine, mă, că mă așteaptă. Sebi, ce zise, mă, sări și traseră direct. Asta e Q tuturor, n-ai bani, n-ai ce să faci. Da, tragi după mine. Dai damage. Ăla mă ajută, nu trag după el. Oricum, la ultimul ce poate român și nu te du hit. Mă, că te las să zici mersi că mă ajutași. Mersi că mă ajutași, da? Eu te las. Nu trage că eu te las. Vrei să trag? Bine. Tu vrei, nu eu. Tu ți-o alegi cu mâna ta. Dacă vrei să ne... Mamă, băi, vezi că ești cam rău așa de felul tău. Vezi că ești cam rău de felul tău așa. Și nu prea-mi plac mie răi ăștia așa, da? Dacă tragi, știi, ești nebun. Bine, mă. Na, frate, schiam, ce mă faci aici? Faci jos, mă. Deci începătorul ăsta îl omor eu dacă... Vezi că mai multă viață decât aveam. Dar nu mai am materiale. Da, mă, bradere, ce să zic. Foarte bun. Și acum trebuie să stau să-mi iau materiale, că ești foarte bun tu. De fapt, ce să stau eu, mă, să-mi iau materiale, că mă duc deja să-mi iau. Mă duc înapoi, n-am ce faci, dar nu prea am materiale și dacă n-am materiale, nu e bine. Salut, Ruben, salut, Claudiu, mă duc la fotbal, că atmosfera e foarte frumoasă, băi, și scrie fotbal, e clar. It's Sebi, by the way.
Haide, că vă mor în zonă. Asta o știu clar. Deci, ia uite, mă pun și pe stop, eu mor în zonă, bă. Hai că mă pun pe stop așa dacă e. Până în zonă ne auzim, mai bine dau live match. Ce pot să zic? Dacă am norocul, singurul noroc ar fi să am mașini aici în față. Sau un launchpad. Am sau nu? N-am. Da, e norocul meu de fiecare dată. Umbrele mai sunt? Nu mai sunt. Deci, ne auzim, băieți. Mâine când se poate. Bine, mă, că mă duc după materiale, mă. Cam vreo 40 de meci fix, atât am dat. Shit. Bă, da, slipstream-uri nu mai sunt, brother. Da, mor. Dă și câte 2. Nu mai am chip de Fortnite, mă las. Mă, băieți, hai că închis și eu aici deja, nu mai suport Fortnite, nu mai am chip deloc pe el. Am săturat de el. Cam atât că ce live am fost în paftă, băieți.